Călătoria cu autobuzul a devenit o adevărată provocare pentru constanțeni, în special în sezonul estival. Vara a adus pe litoral zeci de mii de turiști, iar o mare parte dintre ei merg cu mijlocul de transport în comun din Constanța. Călătoresc de vreo 5-10 ori pe zi cu RATC-ul și este foarte greu, mai ales pe căldurile astea, mai ales că este foarte mare aglomerația. Sunt foarte aglomerate, curg apele pe noi. Și fără aer condiționat că... Corect, corect. Dar și înghesuială. Ar trebui să se suplimenteze autobuzele, mai ales că fac naveta zilnic. Normele COVID-19 au determinat interzicerea funcționării aerului condiționat în transportul public, iar acest lucru nu face decât să transforme călătoria într-o veritabilă saună. Dumneavoastră cum rezistați? Rezistăm, uite așa, cu puțin geam deschis, cu aia ne chinuim. Da. Deocamdată oficial nu s-a spus nimic ca să dăm drumul. Care cum dă, asta e. Ați avut reclamații din partea călătorilor? Au mai făcut lumea gălăgie, mai... asta e. Lipsa aerului condiționat îi face pe mulți dintre călători să renunțe chiar și la masca de protecție. Da, asta se întâmplă mai mereu, dar mai este câte cineva care comentează că îmi dau masca jos, dar n-am ce să fac pentru că mi se poprește respirația. Geamurile deschise sunt singura sursă de ventilație în aceste condiții. Mai bine este cu aer condiționat decât cu geamuri și pe o parte și pe alta deschise, pentru că zboară și creierii, nu numai dantura. În plus, regulile privind urcarea și coborârea parcă au fost uitate în această perioadă. Se urcă prin față și se coboară prin spate, dar când urcă 80 de inci, 125 se întâlnesc înăuntru, despre ce vorbim atunci? Specialiștii spun că utilizarea aerului condiționat în astfel de condiții este necesară, însă nu în exces. Fiindcă în termen de pandemie și de transmiterea COVID-ului, oamenii în mijloacele de transport vor purta în continuare mască, deci nu știu dacă există risc mai mare să se îmbolnăvească folosind aerul condiționat decât să transpire și să aibă alte consecințe după aceea nefolosind aerul condiționat. Sunt pentru a folosi aerul condiționat fără să folosim temperaturi excesiv de scăzute. Potrivit reprezentanților regiei de transport din Constanța, la orele de vârf în trafic se află cu 10% mai multe autobuze decât în mod normal pentru a evita riscurile produse de aglomerație.